Good afternoon, everyone. I'm Stephen Spatz, Assistant Outreach Librarian, and on behalf of Library Director Joe Lucia and the staff of Falvey Memorial Library, I'd like to welcome you to the first event in the fourth annual Anthropology Lecture Series. Today's event features Dr. Lowell Gustafson, Associate Dean for Social Sciences and Professor of Political Science at Villanova University. Would you please join me in welcoming Dr. Lowell Gustafson? Thanks, Steve. There are three of the basic subfields of anthropology are linguistics, archaeology, and physical or biological anthropology. And then archaeology very often studies stuff that's left behind, the artifacts which are left behind. So we're trying to cover three of the basic fields of the study of humans. There's a history of words, and it keeps going back. Indo-European isn't the first language. And all kinds of folk tales and myths and sacred texts and other types of texts also, for thousands of years, have given us a story of who we are and what our place in the cosmos is and what's the meaning of being human. If you read the texts carefully, you go back and you say, there's a pretty good chance it began 5,769 years ago. That's a reading of the text which leads us. It's a careful reading of the text which says, this is when that stuff began. This is when the universe got created. Because the question is there. What are the origins? When did it begin? Where did it come from? In what order did these things arrive? This matters to us. We care about it. I care about it now, a lot of people care about it, a lot of people cared about it a few thousand years ago, and that unites me with the authors of these texts. We have, of course, as we know, all kinds of effects coming not only out of the ancient Hebrews, but the ancient Greeks, and we studied them. At an Augustinian school, now remember, Augustine, sitting on the periphery of the Roman Empire, is known for his great synthesis of ancient Greek and ancient Hebraic thought. He read the Persians, the Greeks, the Hebrews, the Romans, and he was fascinated and tried, he accepted stuff, but he wrestled with all of it and said, where can I put all of this together? How can I put this stuff together? 5,000-6,000 years back. That's an interesting correlation. But in any case, that's this view. You've had people who read our Christian sacred texts very carefully come up with similar dates. Ussher came with the idea, he was a famous bishop a few hundred years ago, and the tradition said that the world began 23 October 4004 BC. St. Augustine argued that if you read the documents carefully, things start 6,000 years ago. This is a number that kind of pops up and seemed to be fairly common. Comets indicate the solar system is less than 10,000 years old. Sahara Desert has what's called a prevailing wind pattern. The wind almost always blows the same direction. This creates a problem. The hot air coming off the desert kills the trees next door, and that area becomes desert. And once that soil gets sterilized, it's real hard to bring it back. The process is called desertification. They did quite a study on Sahara because they know it's growing about 4 miles a year today. After studying Sahara for a long time, they said, we think that desert's about 4,000 years old.
That's pretty old. But I have a question. If the earth is millions of years old, why don't we have a bigger desert someplace? Why is the biggest desert in the world less than 4,000 years old? Well, I have a theory about that desert. Now here's my theory. I believe about 6,000 years ago, God made everything. 4,400 years ago, there was a flood. And it's pretty hard to have a desert under a flood. So the desert couldn't start growing until the flood water went down. Psalm 104, the mountains arose, the valley sank down, the water rushed off. And so I predict, based on the Bible, the biggest desert in the world will be less than 4,400 years old. It is. Wow. Locul unde a trăit poporul care credea în nemurire. Privind urmele unui trecut misterios și glorios în același timp, ce rezonează peste milenii în sufletele multora dintre noi, ne întrebăm în mod firesc de ce mulți oficiali români, atât din sfera politică cât și din cea academică, ignoră cu nonșalanță dovezile incontestabile ale continuității dacilor pe aceste meleaguri, sau chiar mai mult. Ca dovezi ale faptului că dacii nu erau nici pe departe un popor primitiv, stau mărturie numeroasele relatări ale scriitorilor și istoricilor latini, greci și bizantini. Totodată, rafinamentul execuției și simbolurile utilizate în realizarea brățărilor dacice din aur, ca și eleganța cu care sunt împodobite scuturile dacice, ne vorbesc despre o societate care, numai primitivă, nu poate fi numită. Alte mărturii, de data aceasta săpate în piatră, ne vorbesc despre faptul că dacii erau priviți cu respect de conducătorii Imperiului Roman. Potrivit lucrării de doctorat a specialistului în istoria artei Leonard Velcescu, numărul statuilor de daci aflate în muzeele lumii și în special la Roma sunt de peste 100. Niciun alt popor învins de Roma nu a beneficiat vreodată de atât de multă atenție din partea artiștilor plastici romani, precum au beneficiat dacii. Înfățișarea și localizarea acestor statui reprezintă un alt mister. Învinșii au figuri de învingători și decorează cele mai importante monumente romane. Să privim doar la Arcul lui Constantin, construit în anul 312 era noastră, la 41 de ani după retragerea romanilor din Dacia. Cel mai tulburător lucru pe care îl putem constata sunt cele 8 statui impunătoare de daci, 4 pe o parte, 4 pe cealaltă, care străjuiesc monumentul de la o înălțime de 25 de metri. Ce caută acești daci cu atitudini mândre pe un monument care comemorează victoria împăratului Constantin împotriva rivalului său Maxentius în bătălia de la Pont Euxin? Statuile provin cu siguranță din forul lui Traian, însă prezența lor dominantă pe arcul lui Constantin este o enigmă. De ce daci și nu soldați și generali romani? Cu toate că etosul Dacii nu a fost abandonat niciodată, cu toate că artizana unirii de la 1859, generația pașoptistă, privea unificarea provinciilor românești ca pe o renaștere a regatului Daciei, numele dat noului stat a fost România, iar susținătorii latinității exclusive au avut câștig de cauză. Acest lucru s-a putut petrece deoarece influența și intervenția forțelor occidentale și a Vaticanului. Ne deplasăm în spațiul revoluționar al paleogeneticii, un domeniu de studiu al ADN-ului vechi și degradat. Paleogenetica poate aduce informații foarte importante despre originea și evoluția omului și a genomului uman, migrația populațiilor umane și relațiile de înrudire genetică dintre populațiile umane vechi și cele actuale. Se analizează
informația genetică. O altă concluzie surprinzătoare pe care domnul Rodeval ne împărtășește vorbind despre moștenirea genetică lăsată de traci este aceea că se conturează și o oarecare înrudire și cu populația actuală din Italia, de nord mai ales. Așadar, cercetările de paleogenetică realizate acum câțiva ani ne spun că o parte dintre italieni, în special cei din nord, se înrudesc genetic cu tracii care au locuit acum 3000 de ani pe teritoriul României. Haideți să plasăm aceste rezultate ale paleogeneticii în contextul istoric al antichității. Tracii ocupau acum 3000 de ani un spațiu imens din Europa și Asia Mică. Marea Neagră era înconjurată de neamurile tracice, istoricii greci numind-o de altfel acum 2500 de ani Marea Getică. Roma a fost înființată în anul 753 înaintea erei noastre, adică acum 2765 de ani. Istoricul roman Titus Livius, care a trăit între anii 59 înaintea erei noastre și 17 era noastră, a scris o lucrare, Ab urbe condita libri. Eneia și troienii lui sunt considerați strămoșii romanilor. Doar că Troia, locul de unde au venit aceștia, este o cetate localizată de cercetători pe actualul teritoriu al Turciei, în Anatolia, o zonă locuită acum 3000 de ani de traci. Prin urmare, punând la un loc informațiile istorice despre traci, cu informațiile istorice despre înființarea Romei și cu rezultatele cercetărilor de paleogenetică prezentate, se naște o concluzie halucinantă, ci o parte dintre romani erau urmașii tracilor. Descriind războaiele purtate între daci și romani, istoricul roman Dio Cassius întărește această posibilitate spunând, citez, să nu uităm că Traian a fost un trac veritabil. Luptele dintre Traian și Decebal au fost războaie fratricide, iar tracii au fost daci. Am încheiat citatul.